Biroul este mult mai mult decât o locație, este o experiență. Ultimul an ne-a arătat că această experiență va fi diferită și că ține numai de noi să o facem cât mai plăcută. Noi la Colliers am decis să ne adaptăm, să fim agili și să transformăm o perioadă de incertitudine într-o ocazie să ne regândim și să ne reamenajăm biroul. Am marcat și un moment unic în Colliers, acela de a deveni propriul nostru client pe mai multe linii de business. Colegii noștri care oferă în mod obișnuit serviciile de leasing, workplace advisory, design, project management și de certificare Well Health and Safety au avut ocazia să implementeze pentru proprii lor colegi aceste linii din serviciul nostru de Office 360. Noul nostru sediu este rezultatul îmbinării acestor competențe variate, pe de o parte, și pe de cealaltă parte a dorinței și a vocii întregii echipe. Am creat o atmosferă caldă, ca acasă, un vibe reprezentativ pentru cultura noastră, astfel încât biroul să fie în continuare un loc în care să ne putem concentra pe colaborare, relaționare, inovație și pe munca în echipă. La fel ca partenerii care au apelat la noi pentru coordonarea procesului de certificare cu standardul Well Health Safety, cel mai nou sistem de evaluare a clădirilor care ajută proprietarii și chiriașii să-și adapteze spațiile la realitatea post-COVID, și noi punem în prim plan siguranța echipei noastre. Așa că am demarat această acțiune și pentru biroul nostru. Ne dorim ca toți colegii să se simtă 100% în siguranță atunci când vor păși în noul sediu. Cu această certificare vom iniția măsuri de health and well-being în spațiul de birou, menite să influențeze pozitiv sănătatea și starea de bine a colegilor noștri. De asemenea, vom avea o recunoaștere oficială a beneficiilor pe care Colliers le oferă sau le va oferi angajaților, iar aici vorbim despre beneficii medicale, vaccinare antigripală, suport al sănătății mentale, dar și despre politicile de intervenție în caz de urgență, de siguranță și de curățenie implementate de Colliers. În timpul certificării au avut loc verificări tehnice ale sistemelor de apă și ventilație pentru a putea primi o confirmare a calității aerului și apei furnizate în spațiul nostru. Toate eforturile depuse pentru certificarea Well Health Safety contribuie la angajamentul Colliers față de propria echipă în primul rând, dar și față de politica globală de CSR. Au fost mulți factori care au influențat această decizie. Pentru a soluționa cu succes această dilemă, la fel ca în cazul clienților cu care lucrăm, am derulat un proces Stay vs. Go. În primul rând, am definit cele mai importante criterii de selecție, atât din punct de vedere al angajaților, cât și din perspectiva obiectivelor de business. Astfel, am luat în considerare toate detaliile ce țin de vizibilitatea și accesibilitatea biroului, precum și de facilitățile din zonă, și am pus în balanță punctul de vedere al Colliers în calitate de angajator, punctul de vedere al Colliers în calitate de colectiv, de echipă. Pentru a asigura obiectivitatea procesului de selecție, am folosit aplicația Office Expert, din care am extras ierarhizarea soluțiilor analizate în funcție de criteriile definite inițial. În cazul nostru, la baza deciziei a stat nevoia Colliers în calitate de echipă. Colegii sunt cei care au dat tonul acestei mutări, care a necesitat, în final, doar o schimbare de etaj. Modul de lucru din Colliers este dat de tipologia industriei în care activăm și, mult mai important de atât, de către oameni. Suntem o echipă foarte faină, deschisă către comunicare și interacțiune. Ne place flexibilitatea, suntem creativi, lucrăm atât în echipă cât și cross-departamental, dar, la nevoie, lucrăm și individual sau concentrat. Toate aceste particularități, care sunt la urma urmei o oglindire a valorilor Colliers, au fost luate în considerare în creionarea viziunii noului spațiu de lucru în care ne aflăm acum. Astfel, consider că noul birou Colliers oferă toate spațiile necesare pentru ca echipele să-și poată îndeplini cu succes activitățile în condiții optime. Iar la finalul zilei, noul nostru birou reprezintă cadrul perfect în care putem crea sinergii, putem colabora și putem face schimb de idei cu colegii. Însă mai important este faptul că putem petrece momente plăcute împreună cu echipa noastră. Amenajarea biroului nostru a reprezentat o ocazie optimă de implementare a multor elemente pe care le recomandăm clienților noștri. Colegii și-au dorit un birou care să reprezinte o extensie a atmosferei de acasă, însă totodată a trebuit să ținem cont și de noile cerințe de brand. Și credem că am reușit să îmbinăm cele două tematici atmosferice contrastante într-un mod armonios.
Orice spațiu vine cu niște provocări pe care noi, ca arhitecți sau project manageri, încercăm să le transformăm în avantajul nostru, fie prin soluții spațiale, fie prin soluții tehnice, culori, țesături și mobila aleasă. Pornind de la ideea de 360, soluția spațială pe care am ales-o pentru biroul nostru redă tematica circulară în diverse forme și planuri, ceea ce oferă fluiditate și mișcare spațiului, dar reflectă și o simbolistică universală care rezonează foarte bine cu ceea ce reprezintă Colliers. Pentru echipa noastră, cercul reprezintă unitate, energia apartenenței, delimitarea unui spațiu sigur, un spațiu al învățării și un spațiu al evoluției. Albastrul puternic al tavanelor, semideschise, este gândit să ofere înălțime spațiului, să îmbine diversele tipologii de lucru propuse într-un tot unitar, dar și să transfere atenția în funcție de tipologia zonei asupra elementelor ce o definesc. Spre exemplu, avem zone de concentrare, zone de lucru operațional, zone de lucru ocazional, zone de discuții informale, discuții private, convorbiri telefonice. Toate aceste zone sunt definite printr-un mobilier specific, precum și alte elemente arhitecturale asociate, cum ar fi tavane acustice, pereți acustici, iluminat arhitectural și, desigur, elemente biofilice. O altă temă prezentă în amenajarea biroului nostru este esența biofilică, redată nu doar de inserțiile plantelor, dar și de materialele și țesăturile alese, începând cu mocheta care se aseamănă nisipului alb, partițiile cu rame furniruite, precum și restul elementelor de mobilier care au în compoziție lemnul ca accent. Toate aceste elemente sunt gândite să reducă stresul, să creeze un mediu de lucru calm și primitor, să stimuleze creativitatea într-un mod firesc și natural.